Foarte bine, Ela. Luăm câteva respirații de orice legătură, oricine și orice, tot ce am auzit, văzut, gândit, vorbit. Și mai luăm o respirație. Și scoatem afară orice rezidu energetic, tot ceea ce nu ne aparține sau nu lucrează în interesul nostru cel mai bun. Și mai iei o respirație. Te gândești la cuvântul relaxare. Într-un moment, număr descrescător de la 5 la 1. Cu fiecare număr pe care îl rostesc, tu îți triplezi starea de relaxare, atât a mușchilor corpului tău, cât și a minții tale, și mergi în relaxare mai adânc și mai adânc și mai profund. 5, 4, 3, 2, 1. Numărela de la 1 la 3, iar tu te conectezi telepatic cu partea subliminală a Biancăi. 1, 2, 3, Da, o văd. Da, este ea și acordul ei. Câmpurile ei încep să se structureze. Nu sunt atât de împrăștiate și se formează deja, văd. Sunt mai adunate, mai structurate, aproape formate. E strâng cu mama, cu sora, cu tata, cu bunica, astea, cu cei dragi, cu 2 copii la grădiniță, văd, 2 strânguri. De fapt, unul e cu un copil și unul e cu una dintre doamnele educatoare. Și ca entitate este un dracu reptilian, dar nu face acțiuni momentan. Nu și-a intrat în funcție. Nu, că nu. Dar este un strâng subțire cu el. Mici influențe are,
Da. dar acțiuni ample nu văd să facă. Bine, ăsta e în contract cu el? Da, În contract. Mhm. da, Partea pe la subliminală? 7 ani parcă și intră în rol. Partea subliminală, cum se simte? Bine, zice. Mm. Zice că se simte bine, că se bucură de experiența asta până acum. Mhm. Îi se pare normală și ok. Până de moment, zice. De ce până de moment? Are vreo bănuială că nu o să fie bine toată experiența? Nu știu ce va fi, dar Dar de ce să nu fie bine? unele frici văd că deja sunt prezente la ea. Da? Unele frici deja sunt formate. Frici de ce? De a se simți rău și a nu se simți bine și de a nu putea să facă anumite lucruri, să zic, dar nu fi în stare să le fac, zice. Adică probabil o stare de boală, de slăbiciune. Ah. Și că ea ar vrea să facă lucruri în anumite zile, dar nu în stare. Ar vrea să joace, ar vrea să facă multe, dar nu pot, zice. Mă simt slăbită. Și frica asta deja e instalată, văd că. Și asta de unde s-a instalat? Din Stările ei de sănătate. ce a trăit până acum? Da. Da, deci frica asta de boală deja văd că e instalată, acest tip de frică. Copiii uită repede. Mintea conștientă. Când se tot repetă, se instalează în subconștient deja. Da. Bine. Grad de conștientizare la? 3, 4? Da. 3, între 3 și 4. Păi bunicel, având în vedere vârsta, când găsim părți subliminale în corpuri adulte și au 2 sau 1. A venit este întreagă partea subliminală? Da, o văd 100%. Bine. Are amintiri? Pentru având în vedere că corpul și mintea... Senzații, zice, și impresii. Senzații și impresii, zice. Ce fel de senzații? Parcă câteodată, zice, îmi vin, e ca și cum ar trăi în viitor și aduce informația în prezent. De exemplu, faptul că a venit surioara. Asta știam, zice. Nu știu de unde a venit informația asta, dar știam. Și parcă vizualizam, zice, niște momente cu surioara mea, dar în prezent încă ea nu era. Și aici spune că a avut niște imagini din viitor, unde avea o surioară. Din viitor sau din trecut? Ea zice că din viitor. Ce este viitorul? Întâmplări care vor fi, zice. Urmează să Și cum și-a dat seama fie. că aceste imaginile astea urmau să fie și n-au fost? Se vedea mai mare și cu o surioară lângă ea. Și atunci și-a dat seama că e din viitor. Imaginile astea cum le-a... În vis. În vis le-a accesat. Da. Da. Și visul ăsta era visul ei? Era real sau era indus, să zicem? Ea a fost motorul pentru că în a mai aduce un suflet în această familie, o parte subliminală în această familie, pentru că ea a început să spună că vrea o surioară. Da. Și că și ea a început să spună chiar înainte ca mama să știe că este însărcinată, a spus la grădiniță că o să aibă o surioară. Și a fost întrebată mama dacă e însărcinată și a zis că nu. Păi Bianca așa spune. Deci,
Vreau să ne uităm, Ela, dacă prin aceste, să zicem, previziuni, aceste ce i s-a arătat în vis, ea trebuia să manifeste o anumită linie temporală pe familie. Da. Da, trebuia să manifeste și a venit în acord, în contract influențeze. și în string cu surioara Da, și exista deja string-ul între ele două, da. ca și legătură energetică și da, a venit ca să influențeze o anumită linie temporală. A venit, i Ca s-a dat aceste premoniție, ca vise, vise, da, premoniția, da, ca să ca vise. influențeze și să colapseze o linie temporală, anume. Da, Cine da. Cine aici a participat din exterior, să zicem? Entitatea ei, dar și entitatea mamei. Entități împreună, da? Da. Aha. Înțelegea cu partea subliminală? Nu știe ce ar trebui să înțeleagă. Să înțeleagă că Că nu sunt bune visele astea sau... Nu, să înțeleagă că acolo a manifestat o linie temporală pe care o doreau alte ființe. Am vorbit de entitate și entități aici. Știe că era dorința ei, zice. A manifestat dorința mea, zice. Da? Păi noi vorbim acum că și-au dat mâna și alții ca să manifeste asta. Probabil că au ajutat să-mi îndeplinească dorința, zice. Super! Vorbim aici de o ființă care o coordonează, un draco reptilian, care nu observă simt, că nici nu și-a zice. făcut apariția Da. încă, da? Da, nu-l simt, zice. Nu e conștientă de prezența lui. Ok. Zice că își dorea o soră. Da. Păi cum a venit dorința asta? Pentru că un copil Nu știe. Păi a văzut alți copii, a văzut copii care se joacă, copii care sunt frați, au frați și a dorit și ea surioară. Asta vine pe programe între copii, se programează copiii, că văd unii la alții și atunci vrea și ea. Da, și mulți copii cer frați. Da. Mulți cer frați. Și asta este o programare din Matrix? Da, din Matrix, pentru că... A minții conștiente? Da, pentru că copiii de obicei vor ce au alții. Imită. Imită, da. Și da, aici în cazul Biancăi este și o dorință, o programare a Matrix și este și o programare din subliminal, în vise. Da. Da. Bine, hai să vedem, hai să-i arătăm că înainte de a veni în experiența aceasta, a venit cu un scenariu deja scris. Și hai să vedem cine a scris scenariul ăsta. Deci mergem înainte de a veni în experiență. Dracu reptilianul, îl văd la Consiliu acolo, înainte de încarnare, îl vede ca pe un înțelept. Sunt și îngeri care zboară, îi vede, dar nu stă de vorbă cu ea, doar se perinde pe lângă ea, dar cu acesta stă de vorbă. Și ce-i spune asta? Înțeleptul. Îi spune persoanele cu care va experimenta, îi arată căminul în care va intra, îi spune și de surioară că va veni cu tine, va intra cu tine, așa și spune. Și e de acord. Ele două au mai fost sore și cea mică i-a fost chiar mamă ei. Bine, și îi spune și de ce trebuie să
vină în familia asta și cu sora, cu partea subliminală cealaltă ca Sunt soră? lucruri vechi, neterminate, îi spune, și neînțelese de voi toți, se zice. Aha. Fiecare trebuie să vă înțelegeți, să vă armonizați și sunt energii care nu s-au consumat bine în Nu, alte da. vieți. Și le ți-a arătat? acceptă. Ți-a arătat ce energii nu s-au consumat? Unele imagini au arătat, altele nu, doar ea a spus. Și alea care i le-a arătat, ce i-a arătat? Cu tata văd că i-a arătat. Eu cu sora vorbesc. Bine, și cu tata, dar legat de sora acum, că eram aici în discuție. Cu sora trebuie să se armonizeze. Păi, ce Să i-a se arătat? împace, zice. Când Trebuie s-au să se certat? împace. A fost o viață în care s-au certat, s-au dușmănit, s-au urât, Da. sore fiind. Mhm. Dar acolo a fost sore vitrege, doar de mamă. Da. Și acolo s-au dușmănit. Și în viața asta trebuie să echilibreze, să armonizeze. Și dacă s-au urât și sau acum cum se priveau? S-au văzut înainte de încarnare? Părțile astea subliminale? Se urau tot așa? Nu, aici se simțeau neutre una față de alta, dar amândouă conștiente că au de trecut etape și de echilibrat energii din timpul vieților terestre, fizice. Da, observ acum partea subliminală că ceea ce îi se spune aici sau poate să extrapoleze sau să deducă înseamnă că și în alte experiențe cu alte părți subliminale, în cazul de față sora, care îi va fi soră, și în alte experiențe au venit tot cu un contract din ăsta, cu un scenariu scris, destin, soartă. Vrem să-l numim. Ok, vede asta. Și hai să mergem la experiența aia, înainte de experiența aia, la consiliul ăla, când îi se dă scenariul de viața aia, adică că o să aibă o soră care e vitregă, care o să urască și dușmănească. Nu, acolo nu îi se spune asta, îi se spune că va avea frați cu care va avea împărțeli și înțelesuri, zice. Lucruri care trebuie să le înțeleagă din timpul experienței și în conformitate de acțiunile lor asupra celor neînțelesuri și Dăm în filozofie. înțelesuri. Adică i-a spus în așa fel încât Va n-a înțeles aduna nimic. sau va consuma karma. Deci, a înțeles ceva de ce a spus acolo? Îmi spune că a înțeles faptul că va experimenta cu unele părți subliminale anumite situații, întâmplări și în funcție de reacția din fizic, prin mintea conștientă a ceea ce va înțelege de moment, se vor consuma sau se vor crea energii. Fiecare faptă creează energii în jur, creează un nor energetic. Dar fiecare faptă deja programată creează energie. Acolo nu i s-a spus că faptele sunt deja programate, ci că situațiile vor avea loc și în funcție de cum mintea înțelege să reacționeze, se va consuma karma sau se va crea mai departe karma. Am o întrebare, Deci noi suntem trimiși aici, observă partea subliminală, din experiență în experiență, în niște corpuri, prin care trebuie să gândim, să facem lucruri și să le înțelegem sau să nu le înțelegem. N-ar fi mai bine să facem noi experiențe în energetic, nu în corpuri de astea, care ne primim, care uităm de ce am venit și ce să facem, deci uităm
Și să le facem în energetic experiențele astea. De ce trebuie să venim aici? Păi nu mai faci experiențele din fizic, pentru care Păi vii nu le mai aici. faci, că le faci numai în Dar energetic. nu sunt același tip de experiențe. Aici experiența în fizic este să uiți cine ești și să te descurci singur. Să descoperi din uitare, din inconștient, cum se manifestă lucrurile și cum ar trebui să reacționezi. Deci ăsta e un test, cum ar veni, și părțile subliminale caută astfel de experiențe grele. Da, Pentru că asta te ajută să înțelegi și materia densă. Iar fără aceste experiențe n-ar mai fi același tip de experiență, ar fi altceva. Da. Și? Cu ce te ajută experiența asta în materie, în corpurile astea? Să manifesti în materie densă, în energii dense, Să manifesti inconștient. Păi da, asta e și scopul. Să înveți din inconștient să manifesti ceea ce tu vrei. Asta e și testul, și scopul, și lecția. Adică din necunoscut tu să creezi artă. Din nimic tu să faci artă. Din uitare tu să reușești să faci minuni, să manipulezi energia. Te-a făcut minuni? Să faci, amintește ce minune a făcut. Să devii conștient din uitare, din somn, Ce minune a făcut, că n-am făcut niciunul, nicio minune. Toți am făcut mizerii, puși de ei. Ce minune am făcut noi? Partea subliminală, ea nu judecă faptele, ea nu le pune pe pozitiv sau negativ, bune păi sau nu faptele, eu vorbesc de minuni, rezultate. De rezultate, minuni. Ceea ce înțelegi din aceste experiențe, cum să manifesti energia, cum se manifestă energia în 3D. Bine, minune. Eu înțeleg că trebuie să fie ceva frumos. Adică acel frumos înseamnă că din somn tu să te trezești, adică să faci lucruri din neștiință, din necunoaștere, să faci lucruri mărețe. Adică să reușești, să răzbești, asta e minunea. Adică să depășești uitarea și să revii la cine ești tu. Și cum? A reușit cineva până acum să depășească uitarea și să revină la cine? Câți au reușit? Păi și tu ai reușit, și eu, și mulți alții. N-am reușit în totalitate. Din neuitare, încă suntem pe aici. Din uitare, ești încă pe de asta și scopul, cât timp ești aici să ai această trezire. Că în afară e mult mai simplu să o ai. Nu, în afară e mult mai greu să ți-o mai menții după ce pleci de aici. N-ai nicio garanție că îți vei menține această trezire după ce pleci de aici. Eu n-am nicio garanție. Păi, programarea mentală pe care ne-o facem noi singuri e aceeași cu programarea pe care ne-o face societatea. Și dacă societatea reușește să ne programeze încât să credem în religie, în zei și să ne tot ține pe aici, la fel putem reuși și noi. Programăm noi mintea, o controlăm noi mintea, nu ei, și e același rezultat. Care minte? Că noi când plecăm de aici nu mai avem mintea. Ai informația pe care a filtrat-o mintea. O ai, e adevărat. Da. Și observ că prin anumite experiențe în vis mai și aduce aminte puțin, câte ceva sufletul. Da, și trăind mai și câte ceva. Controlându-ți tu mintea, tu controlezi cu ce informații pleci de aici. Nu te mai controlează sistemul sau religia, te controlezi tu. Te controlezi tu și te vezi om care ai fustițe și cizmulițe, care de exemplu, ai nu știu uite ce. cum ești tu, deci tu deja știi că tu. nu ești om. Tu deja Eu știi că nu ești om. Dar de ce mă văd în vis tot om, tot cu fustițe, rochițe, cizmulițe, danteluțe, care merge, când eu nu merg, când noi ființe nu mergem? Nu trebuie să mergem, pentru că ești în acest moment spațiu-timp în care tu experimentezi faci această experiență. Și după ce vei pleca de tot, nu mai te vezi om, cum te vezi acum în vise. Nu te mai vezi. Nu neapărat. Nu neapărat. Deci tu ai înregistrat suflet tot ce ai făcut tu. Tu te vezi suflet, te vezi om și te consideri om. Depinde. Sufletul vorbesc, nu de parte sublimină, nu de spirit, nu de conștient. În acest om se vede om pentru că cu asta e impregnat cel mai mult acum. Și când pleci de aici, pleci suflet.
primul nivel de care tu ești conștient, ești sufletul, partea energetică a ceea ce a rezultat din experiența în corp fizic. Da. Asta ești tu. Și atunci ce ai tu programat? Din ce ești tu În momentele format? alea, când ieși din corp, ai programat că ai fost om. Exact. Și așa și rămâi, mult. Și bine te crezi om. Unde este deșteptăciunea? Unde este trezirea? Dar și ce tu greșit să te vezi om? Că după aia, la un moment dat, când te desprinzi și de pământ și de structurile astea energetice a pământului, pe urmă nu te mai vezi om. Păi da, să te desprinzi. Că până te desprinzi, e cale lungă. Uite, de exemplu, de foarte multe ori când mergem în sini sau urcăm în dimensiuni mai înalte, acolo eu nu-i mai văd oameni și nici Păi pe nu, mine nu. pentru că se Deja lasă suntem corpurile sfere. astea. Dar trebuie să ajungi în sine, să ai intenția, să poți să pui intenția. Păi da, asta te faci. programezi tu ca suflet din conștient că tu trebuie exact. să te duci, să lași orice corp. Lași fustițe, rochițe, cizmulițe, care înseamnă corp-suflet. Este un corp. Este o haină. Da, exact. Lași-o pe asta și te dezbraci, că nu poți să ajungi în sine cu rochițe, fustițe și cizmulițe. Cu mâini, picioare și 5 degete. Corect. Da. Asta spun. Această programare trebuie ca noi să ne o facem până plecăm de aici. Că nu suntem oameni, că nu să ne avem detașăm, să nu mai avem atașamente deloc. Și să nu ne mai vedem așa, să nu ne mai identificăm cu corp, Da, exact. om. Să știm că nu suntem acest trup. Da. Și e ușor? Da. Acum depinde de fiecare. Pentru unii da, pentru unii deci când e chiar așa ușor. E ușor când corpul suflet are tăia, kilobytes, eu știu cum s-or numi ăștia, de informații de când s-a născut și până moare că este om și tot ce a făcut, totul e înregistrat, toate amintirile, toate interconexiunile, toate gândurile, tot este acolo. E ușor să deprogramezi asta? Poți să le vezi ca pe niște experiențe. Acum depinde de experiența fiecărei părți subliminale. Câte vieți a avut, ce a înțeles prin vieți. Mie mi-e foarte ușor să fac asta. Aha, ție ușor, de spun că depinde de fiecare aici. Tu în vise te mai vezi om, Ela? Te visezi om? Nu. Tu nu te mai visezi? Tu nu visezi pe soțul tău, pe mama ta? Am vise din astea în care văd oameni, da, dar de cele mai multe ori pe mine mă văd ca și cum aș privi din afară, adică visul de multe ori îl văd ca pe un film. Adică sunt conștientă că sunt într-un vis și visul văd proiectat, parcă. Deci nu mă mai simt în vis, ci mă simt în afara visului. Da. Și mă văd pe mine în vis, cum ar veni. Deci deja mă detașez de ce înseamnă om, vis, înțeleg mai multe. Și eu în vis, de exemplu, eu nu mă mai văd fugind sau mergând. Eu pur și simplu se schimbă imaginile instant sau zborurile pe care le aveam de când sunt mică în vis, acum le controlez foarte ușor. Deci asta depinde. E cazul tău. Da, bine, e cazul meu având atât antrenament, dar asta, da, de-aia am zis că depinde de fiecare. Exact. Deci sunt puțini. Deprogramarea începe din conștient și începe cu orice faci, gândești aici, ca om. Cel mai important lucru de care eu mi-am dat seama, care e nevoie să renunțăm, sunt atașamentele. Da. Deci atașamentele eu vorbesc ca om să nu te mai vezi după ce nu mai ai atașamente. Da, știi ce a scris o doamnă la o postare? Că apropo că știi că mai mi-apare și o citesc. Și a scris că ceea ce unii, adică și noi, nu la noi se referea, că nu e clientă de-a noastră, nu o cunoaștem, nu știu, e la cineva pe pagină. Și ceea ce unii spun că nu trebuie să avem atașamente, că scrisese altcineva, că nu trebuie să ai fără atașamente și fără asta. Asta este o invitație la înghețare, o invitație la nu mai fi om, nimic, la nu mai simți și a nu mai... Asta înseamnă.
Nu, nu este chiar așa. A nu avea atașamente înseamnă să nu ai atașamente de bani, de haine, de geantă, de casă, Și de de oameni, de locuri, tot de ăla nu oameni. trebuie să ai. Da, de Și exemplu, doamna dacă... asta a spus atunci ce este asta? O invitație la a nu mai simți nimic. Nu, e o invitație a te desprinde de materialism. Exact. În primul rând, dacă ai un obiect vechi, nu știu, un inel, un ceas, un lanț, nu știu, orice, și ți-e greu să-l dai, că l-ai primit de la mama, că a fost al lui bunica, că l-am primit de la tata care nu mai este. Ăsta este un atașament față de lumea materială, că a fost al lui tata care a murit. Ok, toți murim și nu suntem corpurile. Aici, asta, deci inclusiv de persoanele dragi, cum am spus și am văzut în nenumărate sesiuni, am atașament de copil, de mamă, de soră, dar câte mame, copii și frați și sore am avut de-a lungul vieții aici pe pământ, de-a lungul experiențelor pe pământ. Deci astea trebuie să înțelegem că atașamentele sunt pentru lumea materială. În momentul în care noi nu mai avem dorințe, adică în sensul că eu îmi doresc mașina aia, că nu știu ce, că nu știu cum, asta deja e un atașament. Da. Îmi doresc, nu știu ce, rochiță sau fustiță sau pantofi sau geantă pe care am văzut-o, e atașament. Sau căsăpeala ela între frați care se bat pe averi, pe moșteniri, da, exact, se bat exact, o viață întreagă, se exact. agresează și mor, și că am văzut și în sesiuni câte pări subliminale când am curățat case, terenuri, câți i-am găsit pe unii pentru teren, era unul de 500 de ani rămas, fragment. Da. Păzea terenul. Sau, de exemplu, venitul, să am bani, asta e tot un atașament, din nou, e un atașament. Bineînțeles. Banii nu sunt ceva care vin nu, dar și doamna stau. aia se referea la persoane. Da, bine, eu mă refer la un ansamblu, că deci partea materială ne ține legați aici, iar persoanele și mai legați mult. de glie. Da, adică iar atașamentele pentru persoane și mai mult. Exact. Noi Și trebuie să înțelegem că... te-am adus și întorci și înapoi. Problema e că după ce am rezolvat cu atașamente, să zicem că nu ne atașăm de nimic. Ultima, iarăși vezi, trebuie să rezolvăm, să înțelegem că nu suntem corp de om și corpul suflet. Sufletul este o prelungire în energetic a minții și corpului fizic. Asta este sufletul. Și încă un lucru pe care îmi vine să-l spun, noi nu suntem părinți, nu suntem frați, nu suntem surori. Normal, noi nu avem mamă, nu avem tată, nu avem copii. Exact. Corpurile astea de aici au mamă, tată, frați, copii. Pentru că mulți dintre noi ne naștem în niște familii cu niște părinți sau cu niște frați sau chiar cu niște copii care efectiv ne distrug. Ne distrug. Ne căsăpesc. Păi da, ne căsăpesc că uite de ce. Deci că atunci... așa avem contractul, așa venim cu acest scenariu și acum revenim la sesiune, la subiectul nostru. Da? Înțelege partea subliminală că a trebuit să vină și a cerut o soră, fiindcă așa era contractul, trebuia să vină cu o soră și chiar dacă inconștient nu și amintea acest contract, dar a fost și ajutată prin vise de către ființa asta coordonatoare ca să ceară o soră. Da. Iar ea cerând, fiind drăguță, micuță, iubită de părinți, uite că părinții de foarte multe ori și prin dorința lor, dar dacă mai vine și cererea copilașului, se conformează. Da? Da. Și urmând, depinde de ce destin și ce contract ai, urmează să, așa cum a fost în viața aceea, de care văzurăm când s-au căsăpit cu sora ei, da? Da. Urmează că acea soră, frate, eu știu ce, care vine, urmează, cum ai zis tu acum câteva momente, Ela, să ne facă viața calvar. Da. Nu. Unii, deci poate să ne facă viața calvar. Dacă este așa trecut și să pierdem energie și să ne interferăm cu mult mai multe ființe de astea,
Deci, ce a înțeles partea subliminală? Că noi o lălăim, o lungim, dar vreau să văd ce a înțeles partea subliminală. Din tot ce am vorbit noi până acum. Că tot ce se întâmplă în fizic, în timpul unei experiențe corporale, este prestabilit, zice. Exact. Și nu totdeauna ne este favorabil și bine, zice. Exact. Și atunci Da, îi asta pare am ok, înțeles. uite, uitându-se la ăsta, înțeleptul ăsta, care i-a scris, da? I-a scris scenariul de viață. Acum îl mai vede cam la fel sau cum îl vede? Acum Ca îl intenții. percepe, îl vede, îl vede ca energie lângă ea. Vede stringul subțire legat între ei. Îl recunoaște ca amprentă energetică de dinainte să intre în experiență pe canal. Spune, zice, acum parcă pot să citesc gândurile, intențiile. Citește. Aude că ești a mea, îmi vei face mie pe plac, mă vei asculta, iar viața ta va fi conform planului. Și la final îți vei da seama că totul iese așa cum s-a plănuit, cum ai plănuit. Asta parcă îi repetă lucrurile astea. Că este a lui. Cum adică că este a lui? Păi, este a lui în supravegherea lui. Supravegherea lui. Da. Și în controlul lui. Repartizată mie. Da, și în controlul lui. Da. Păi, și atunci? Ce experiență face? Ce experiență poate să facă atunci când nu este scrisă de ea experiența asta? Poate să facă voința ei pentru care a venit pe planeta asta? Vede că nu. Vede că sunt deturnate unele. Voința e deturnată și unele intenții sunt deturnate. Se agață de intenția inițială a ei, dar o deformează și până la urmă ies lucrurile în favoarea ființei, entității. Da. Păi, dar de ce ar fi? Pornește de la să zic așa, de la o idee de a ei, de la o dorință de a ei, o intenție de a ei, dar o deturnează, o transformă. Și cum e aici? Cum fac ăștia? Cum era acum 10-15 ani, după Revoluție. În România, când începea să vină străini, eu știu care de ce venea, erau întâmpinați la aeroportul Otopeni de un taxi, că avea nevoie ca să ajungă la o adresă și îi plimba câte o jumătate de zi cu taxi și la final era o notă de plată de cădeau vieții oameni apă spate și acum cred că se mai întâmplă. În sfârșit, nu mai cred că așa de des. Și practic venise bietul om cu un scop și scopul fusese lungit, îmbrăcat, și lungit în interesul ăluia, taximetristului, da? Și mai avea și o notă de plată fabuloasă. Da, dar scopul inițial se împlinește, doar că e foarte după distorsionat. Plimbări, da. După nu știu câte plimbări și nu știu ce notă de plată, da? Da, exact. Exact așa e și intenția inițială a unei părți subliminale, care până la urmă se finalizează, dar îmbrăcată. Ajunge ea pe unde ajunge la destinație, dar după ce ajunge de multe ori la destinație când a uitat și destinația, de ce venise. Da, când, de exemplu, poți să ajungi la o destinație cu avionul în 2 ore sau cu mașina în 3 zile și cu peripeții de la 3 zile. Sau o mașină, vaporul, dacă te duci pe alte continente obosit, și de terminat. pe un continent pe altul. Exact. Ia uite. Sau unii plecau, că s-a și întâmplat. Acum 500-1000 de ani plecau într-o direcție, lasă că nu mai ajungeau,
cu bărcile, cu așa, să tărma barca, să strica nu știu ce, veneau intemperii pe mare, mureau până la destinație, sau care nu mai ajungeau în altă parte decât trebuia să ajungă. Deci cam așa se întâmplă. Da, acum înțelege felul în care intervin aceste ființe și acțiunile lor în dorințele noastre, în intențiile noastre ca părți subliminale. Noi avem o intenție și ei transformă în vin... intențiile Da, lor, în dorințele lor. exact. Hai să vadă pe stringul ăsta abia format, hai să facem o proiecție la ca să vadă și mai bine. O proiecție în această experiență și să observe ce se întâmplă cu ființa asta și cu legătura care abia se vede în viitor când crește Bianca, ce se întâmplă cu legătura asta și ce se întâmplă cu ființa asta. Să observe pe un ecran. Ființa începe să creeze un cordon din ce în ce mai mare, mai energizat și ei încep să îi se întâmple lucruri emoționale. Traume emoționale văd că apar la început, unele neînțelegeri. De la 7 ani văd că începe să facă acțiuni. Tot felul de situații neplăcute cu alți copii, lucruri emoționale pe care nu le înțelege și cade într-o, într-o melancolie, hai să nu o numesc depresie, că e prea devreme, dar într-o melancolie și într-o... se închide cumva. Exact. Scade încrederea în sine. Încrederea în sine, da. Nu mai are curaj să facă lucruri, că sunt niște... Da, apar boli, văd. Da, apar și boli. Deci apropo, bolile care le face slăbiciunea asta de mică care le-a făcut asta nici nu sunt boli, zice entitatea. Adică sunt niște afecțiuni minore. Pe lângă ce urma să vină, da? Da, dar toate astea și-au început să se cimenteze ca frici deja. Că deja avea frici, da? Deci observă că prezența acestei ființe pe linia destinului, așa cum e cu care nu este ușoară și favorabilă, asta vede, da. Îi creează dificultăți, vede. Bine, și îi place văzând așa? Nu, adică de ce să am dificultăți, de ce să n-am o viață liniștită și frumoasă? Da. Și care să fiu bucuroasă, fericită. Da, exact. Și să mă bucur de manifestarea în 3D atât cât se poate, dar fără obstacole. Să fie. Da. Fără obstacole, fără probleme, fără blocaje. Atunci să ia ființa asta, și care are string deocamdată slăbuț, și o pune în față să taie stringurile cu oricine și orice. Da, îi arăt cum să facă. Ok. Scoate cearază din pieptul ei și taie de jur împrejur toate stringurile cu oricine. Pune părțile subliminale într-o parte și entitatea o pune în față și o blochează. Da. Da. Foarte bine. Să scoată afară toate fricile care le-a acumulat deja. Da. Nu știu, implant. A apucat ăsta să pună ceva? Nu. Foarte bine. Deci scoate frici, energii stagnante, blocante. Da, scoate, împinge în exterior cu lumina ei pe care o expandează, împinge în exterior toate amprentele energetice, emoțiile, fricile, trăirile neplăcute, amintirile neplăcute, toate le arde complet. Foarte bine. Acum, hai să-i dăm sfera cu informațională ăla, în conștiința adevărată. Da, o primește. Da, o deschide, analizează. Ei văd 375 de experiențe. Să le vadă ce fel de experiențe, să vadă cu ecranul ăsta cuantică. Da, să vadă. Sunt controlate, sunt manipulate.
Voința mea îmbrăcată în tot felul de Ăști, tertipuri, zice, și de situații, evenimente. scopul pentru care ăștia Da. fac asta, înțelege că E este hrana energetică, exact. zice. Da, e energia mea și a altora, zice. Foarte bine. Hai să vedem de unde a venit pe planetă. Experiențe îngreunate, zice. Da, experiențe cu taxiul, vorbirea. Ok. Taxiul bucureștean, de la aeroport. De unde a venit el pe planetă? A venit ca parte subliminală. Polimeria o numește planeta. Cum? B de la Bogdan. Da. Polimeria. Polimeria, da. Da. Se află prin Alpha Centaurus. Da. De ce Ca dimensiune? și constelație, dimensiunea 4. Și a venit direct în 3D. Ca parte subliminar. Da. Că a dorit ce să facă prin 3D ăsta? Să înțeleagă densitatea energiei, spune. În 3D este o densitate mai mare, mai scăzută, mai lentă, zice, ca și cum în 4 ar fi te mișca prin apă, în 3 te miști în noroi, mai greu, mai dens. Sau într-o smoală, în dimensiuni mai joase te miști într-o smoală, dimensiuni mai înalte te miști prin aer, mai ușor, mai aerat. Și a vrut să vadă, să înțeleagă densitatea 3D. Bineînțeles că astea, zice, știam că vin la pachet cu dualitate extremă, separată și o plajă frecvențială mai mare. Dar de densitate era curioasă, cum se simte, cum se trăiește, cum poți să reușești să faci anumite mișcări, lucruri, cât de repede poți să faci mișcările prin acest noroi, în cât timp, cum. Deci, un fel de experiment de cercetare a densității 3D. Ce avatar a avut și pe planeta ei? Feminin îl văd. Da. Ultimul a fost feminin. Înainte de a-l avea pe cel feminin, a avut mai multe masculine, dar echilibra experiențele între feminin și masculin și ultimul văd feminin în care a fost. Umanoizi? Oarecum amestecat între umanoid și animal. Ce animal a fost? Văd că are 4 picioare. 4 picioare văd. Posteriorul e ușor, nu e chiar ca un cal, e mult mai mic posteriorul, dar are 4 picioare. Nu știu cu ce să-l compar. Ok. Mâini are? E ca și cum ar fi ca un cal, dar e mult mai îngustat. Sunt efectiv în poziție de pătrat, picioarele și posteriorul ușor ieșit în spate. Și mâini în poziție are de sau pătrat. două alea din față? Mâini are, sunt perfect umanoide, trunchiul de la mijloc în sus, piept, mâini sunt perfect umanoide, ochii, ok, are 2 ochi umanoizi, dar mai are 2 spre mijloc, interior, ușor mai sus, 2 mai mici negri, 2 biluțe negre, care câteodată poate deschide și par 4 ochi ca la paianjen, dar nu-i deschide mereu. Doar când vor să amplifice vederea la distanță. În rest, ăia nu se văd. Au păr lung, foarte lung. Așa, ce mai văd diferit? Urechile sunt ca la elf. Buze, nas, relativ, buzele perfect umanoide, nasul
un pic mai mic decât la noi la oameni, deci minion, să zic așa, un nas în miniatură. Natura relațiilor între indivizi. Prietenoasă, armonioasă, afectuoasă. Societatea era dezvoltată sau nu? O parte da, o parte nu. Adică aveau regiuni unde Da. dezvoltau tehnologie, astea erau foarte Aceeași restrânse specie? și aceeași specie, da. Doar că erau diferiți așa ca și ei. Între ei erau, nu Da, toți da. aveau Nu același erau tip ca de și avatar. clone. Mhm. Nu. Bine, și alincare. Majoritatea trăiau foarte în armonie cu natura și o parte dintre ei erau interesați de tehnologie, de Din care experimente. parte? Aici, pe ea, în ultimul avatar, o văd în partea cu armonia cu natura. În avatarele masculine a fost în centrele alea de industrializare, sau cum să le numesc, tehnologie, în locurile restrânse, în centre restrânse. Dar majoritatea trăiau în armonie cu natura și ultima experiență a fost în armonie cu natura. Știa de Terra, știa de pământ, spune că făceau și expediții, au făcut expediții pe pământ, mergeau, veneau, da, când eram 4D, cu nave, da. Da, nave, cu așa, și știa de densitatea pământului actual, adică acum în 3D. Știa și de 4, dar știa că a căzut în 3. Avea corp emoțional și corp mental dezvoltat? Da, aveau și corp mental și corp emoțional. Corpul mental văd că mai dezvoltat la mascul și aceștia erau și mai mulți în centrele, locurile acelea tehnologizate și femelele mai mult în natură și mai mult corp emoțional. Dar aveau fiecare și una și alta. Această sensibilitate a Biancăi, care se vede deja, da, ne spune bunica, e sensibilă, cedează, adică ușor, și cu sora, care e mai cea mică, care e mai înfiptă, mai hotărâtă. De unde vine? Vine de aici, din natura Vine și din avatarul care l-a avut ultima dată, da, de feminin și foarte emoțională, dar și din faptul că are puține experiențe. Da, pe relativ Terra. puține experiențe pe Terra, da. Bine. Și o văd că încă nu este foarte bine armonizată cu 3D-ul, adică încă are rețineri. Bine. Încă încearcă să înțeleagă și să se adapteze, încă nu stăpânește frecvența 3D. Deci experiențe nu-i place. Cum e sora ei, de exemplu. Sora ei e mai experimentată. Deci nu-i place. Nu-i place nu i-au plăcut experiențele astea și nu vrea să le mai facă cu coordonator din așa. Nu. Simte că e deturnată și experimentează tot altceva, nu ce vrea ea. Bine. Dacă nu mai vrea să facă, îi dăm informația la cum să-și extragă energia din linia experiențială până acum derulată pe pământ. O purifică, așa. Da, o purifică, o curăță, o deprogramează și o reintegrează. Iar linia experiențială colapsează cu tot ce a însemnat ea. Da. Și număr de la 1 la 3 își deschide portal de experimentare liberă și cât număr de la 1 la 5 face aceste experiențe. Câte consideră necesare să-și dezvolte corpurile, parametrii corpurilor și să capete discernământ. 1, 2, 3. Intră în portal. 1, 2, 3, 4, 5. Iese afară. Câte experiențe a făcut el? 890. Destul. Acum s-a acomodat cu energia Acum e perfect adaptată, spune, și înțelege mai bine manifestarea. Hai să vedem parametrii corpurilor, corp sexual.
Ok, corp sexual, energetic, înainte 45, acum 97, acum e pe linie 97. Foarte Înainte corp emoțional 35, 45, așa cum 97 și corp mental 50 și acum 97. Foarte bine. Hai să facă el o multitudine de sfere informaționale cu toată iubirea ei și să le trimită către toate părțile subliminale care le-a cunoscut sau care nu le cunoaște și vor să primească informația aceasta. Da. Hai să vedem dacă Primește peste tot tuturor, da. Dacă bunica primește parte subliminală. Da, primește. Și dacă au mai avut experiențe de care și amintește. 18 zice ea. Hai să vedem dacă mama primește și dacă au mai avut experiențe. Primește. Da. Mama. Experiențe cu mama mi-arată 32. Hai să, dacă primește și tata. Da, primește și el. Cu ele mi-arată 8. Și sora. Am văzut că am mai avut. Da, am mai avut, da. Bine. Primește și sora. Foarte bine. Hai să ne uităm pe întrebările ăla, da? E bine cum se simte acum partea subliminală? Da, se simte relaxată, se simte ușoară. Simt că pot să eman ce-mi doresc eu, ce vreau eu. Da. Deci este împărtășită la grădiniță. De câte ori sunt indicații de la conducerea grădiniței? O să anuleze toate acordurile astea, da? Da. Tatăl hotărăște fără să se consulte cu nimeni. Probabil legat de astea, dacă să fie împărtășită sau nu știu ce. Bine, trecem. Până la 1 an și jumătate, cam de pe la 8 luni a început să meargă, a avut câteva episoade când nu putea să stea în picioare. Trebuia să facă pauză, fără efort și ținută în brațe, dacă erau cauze energetice. Corp energetic ușor de vitalizat, să zic așa, dar eu ce văd aici era creșterea osoasă. Păi, creșterea osoasă și dacă a început să meargă de la 8 luni și lucrurile s-au întâmplat până la 1 an Prea și repede jumătate, da, dar și nu stăpânea bine mersul, da, abia se obișnuia cu mersul și cu... Deci văd că nu a fost o afecțiune, o boală, ci pur și simplu creșterea ei. Bine. Faptul că oasele creșteau, Bine, asta doctorul a zis că avea nu știu ce provoca... virus, care se numea nu știu cum și care i-a dat câteva episoade de astea de slăbiciune. Eu nu văd nimic anela locului energetic. Bine. Corpul energetic ușor forțat, să zic așa, și devitalizat, dar eu nu văd altceva. Bine. Stă foarte mult timp. Păi oricum, ce au spus doctorii era o presupunere, că nu au pus în evidență virusul ăla, nu știu care, prin analize. Era o presupunere, eu știu. Mă gândesc, stă foarte mult timp în fața televizorului și telefonului la desene animate cântecele. Legat de asta, dacă îi dăunează. Păi da, dăunează pentru că e programarea Matrix-ului a noii generații prin control mental, control prin gadgeturi și asta îi ține, cum să spun, focusul lor este acolo și nu să zicem, în afară, în a se integra în mediu, în a stăpâni mediul, în a-l cunoaște, de socializare, de integrare cu alți devin copii, face asociați. introvertiți, îi mai ușor de controlat apoi, dar nu e ok. Bine. Să-și pună o ancoră împotriva acestor gadgeturi. Eu să nu-i mai... Degeaba aș pune ancoră dacă părinții îi pun Bine, în brațe. părinții îi pun, bunica mai are grijă, da? Deja le-a făcut un program.
Este foarte sensibilă, contactează cu ușurință răceli, otite, roșu în gât, la 4 ani fiind operată de polip la sfatul pediatrului. Cauzele pentru care face răcelile astea. Dacă sunt cauze energetice. Noi n-am văzut niciun implant. Da, nu văd implanturi. Corpul vital îl văd un pic Dar corpul vital și imunitatea așa se creează la copii și la oameni. Da. Contactând și virus, dezvoltând imunitate. Exact, așa se dezvoltă imunitatea. Bine. Eu această sensibilitate nu o văd ceva grav, ceva rău. Energetic, nu. Bine. Și-a dorit foarte mult o surioară care a și venit foarte repede după ce anunțase până și pe educatoare. Iar mama ei nu știa că va rămâne însărcinată. Am vorbit despre asta. Legătura între fetițe, mamă, tată, bunică, maternă, adică bunica care e cu noi. Am vorbit și despre asta, da? Mama nu are încredere să rămână fetițele cu tatăl lor pentru a le supraveghea, că, ca urmare, eu sunt foarte mult solicitată să am grijă de ele. Bunica ne scrie asta, pentru că tatăl, când l-a lăsat să supravegheze fetițele, a părut că a fost mai neatent, iar fetițele au mai avut unele mici accidente. Este, să zicem, pertinentă această concluzie la care a ajuns mama? Nu. Nu, pentru că, ok, tatăl, ca orice părinte, de fapt, poate să scape din vedere anumite lucruri, iar faptul că ele pățesc una sau alta, din experiența lor învață să se desfășoare în 3D. Și el învață să fie apoi mai atent la ele, poate. Dar nu văd asta o problemă, deci asta nu e o frică a mamei. O frică a mamei, dar mai întreabă bunica, oare este, din partea mamei, este o metodă de a-l proteja pe soț, să nu se streseze și să apeleze la bunică să stea cu fetele? Îi se pare că soțul e poate solicitat, obosit cu lucru. Iar bunica e mai liberă? Bunica e liberă, n-are nimic de făcut, deci poate să vină să mă ajute, asta e gândirea ei, și e mai atentă cu copiii, că e mai descătușată, e mai liberă mental, nu are atâtea probleme pe cap, cum are soțul meu, și atunci ea zice că așa împacă și capra și varza și că oricum mama n-are altceva de bunica făcut. oricum spune că le iubește foarte mult pe nepoțele și le simte foarte aproape de sufletul ei, simte o bucurie imensă când este cu ele. Da, doar că fiica ei, mama fetițelor, cumva deja consideră că de datoria bunicii să stea cu fete. Deci nu mai consideră că bunica ar mai avea viață privată. Mai are și altă viață sau ar mai putea să facă și altceva, da? Păi da, să se bucure de viața pe care o mai are de trăit fără prea multe sarcini. Bianca dorește să fie doctoriță pentru mămici cu bebeluși și îmburtici, așa spune. De unde venea asta? A fost o programare, ceea ce ea vedea cât timp, mămica a fost însărcinată și atunci să stea cu ea și vedea că tot merge la medic și atunci de moment asta i-a fost impregnat mental, că copiii întotdeauna le place de multe ori ceea ce vede că se întâmplă în jur și copiază și își doresc. La grădiniță are o prietenă, se cunosc de la 2 ani și țin foarte mult una la alta, dacă e benefică relația asta, pentru că în relația asta cu prietena de la grădiniță, Bianca cedează foarte mult. Prietena aceea vrea să conducă. Ar ceda în fața oricui. Deci așa este felul ei, da? Da. Mai molcomă, mai blândă, mai... Dar relația lor o văd ok, o văd bună. Bine, și între copii la vârstele astea. Văd că au fost surori în alte vieți și frați, cele două. De-aia s-au atras, la grădiniță, dintre atâția copii. Da. Dacă transmite, are ceva să transmită partea subliminală, părții conștiente sau bunici. Zice să se joace mai mult, să se bucure de frumos și de viață.
Iar partea cu cedatul ăsta ușor închisul de Da. ea se va remedia pe parcurs pentru că acum are experiențe noi, conștiente, libere și a înțeles mai bine manifestarea în 3D. Da. Foarte bine. Da. Vrea să meargă în sinele mai înalt, partea Da. subliminală. 1, 2, 3. Da, merge în sine de nouă. Trimite raze de lumină până în corpurile energetice, le curăță, purifică și armonizează. Mai număr încă o dată și mergem în sursa primordială a creației. 1, 2, 3. Aici. Și caută matricea originală care a fost creată ca și conștiință primă, o suprapune peste matricea care vine din experimentare, corectează toate codurile care au fost schimbate, modificate. Activează declarația de suveranitate, o spune cu determinare. ADN nu mai are ca colepsat linia. Câte experiențe a avut în univers? În univers, 38.000. Să-și activeze programul de vindecare și regenerare a tuturor structurilor până în corpul fizic, să-și facă sfera de manifestare, aici în sursa primordială a creației, ne uităm și noi la sferele noastre. Și număr de la 1 la 3 venim aici și acum. Fiecare prin canalul ei de abundență benefică pe care îl curăță, purifică, lărgește. 1, 2, 3. Aici și acum anulează orice ritual de orice fel, acord de ăsta religios cu rituale ce face pe la grădiniță, botez, toate cele pe viața asta care au fost făcute, la care participa sau le-a făcut altora. Da, anulează tot, dizolvă tot. Face 2 sfere generaționale de cea mai înaltă frecvență și le trimite pe acest arbore genealogic, arde toate programele nebenefice care s-au transmis de la strămoși la ea. Da, dizolvă tot. Și dăm cu bombe cu lumină și iubire de cea mai înaltă frecvență în casele noastre, mașini, surse de venit, joburi. Da, în pretutindeni se dizolvă tot. Egregorii, hologramele, amprentele, energiile stagnante, blocate. Entitățile sunt aspirate pe portal de înaltă frecvență și toate celelalte canale, portaluri, vortexuri de joasă frecvență se închid, se sigilează complet. Mulțumim părții subliminale a Biancăi pentru această călătorie